Vorbesc astăzi despre diferențele dintre piața spot versus piața futures. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că explic ce sunt aceste piețe și voi oferi un exemplu concret. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Considerați interesant tradingul? Faceți investiții? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Piața spot este locul unde activele financiare, cum ar fi acțiuni, valută, criptomonede sau mărfuri, sunt tranzacționate pentru livrare imediată. Imediat înseamnă de obicei în câteva zile lucrătoare. Piața futures este locul unde se tranzacționează contracte futures. Un contract futures este un acord standardizat pentru a cumpăra sau a vinde un activ la un preț stabilit astăzi, dar cu livrare la o dată viitoare. Să le luăm pe rând. Imaginează-ți că mergi la piață să cumperi roșii. Plătești vânzătorului prețul afișat și primești roșiile pe loc. Asta este în esență piața spot. Prețul la care se tranzacționează activele pe piața spot se numește preț spot. Când cumperi acțiuni la Bursa de Valori București, tranzacția are loc la prețul spot curent, iar tu devii proprietarul acțiunilor în câteva zile. Când mergi la o casă de schimb valutar și schimbi euro în lei, faci o tranzacție spot. Primești lei imediat, iar cursul de schimb este prețul spot. Când cumperi Bitcoin de pe un exchange de criptomonede, tranzacția are loc la prețul spot, iar tu primești Bitcoin-ul în portofelul tău digital. Să vorbim acum despre piața futures, adică despre contracte pentru viitor. Imaginează-ți că ești un brutar care are nevoie de grâu pentru a face pâine. Dar nu ai nevoie de grâu acum, ci peste 3 luni. În loc să cumperi grâul la prețul spot actual, poți încheia un contract cu un fermier pentru a cumpăra grâul la un preț stabilit astăzi, dar cu livrare peste 3 luni la recoltă. Ăsta este un contract futures. Contractele futures sunt adesea folosite pentru a ne proteja împotriva fluctuațiilor de preț, se mai cheamă hedging, sau pentru a specula pe mișcările viitoare ale prețurilor. Să luăm câteva exemple pentru a înțelege mai bine. Companiile aeriene folosesc contracte futures pe petrol pentru a-și asigura un preț fix pentru combustibilul necesar în viitor, protejându-se astfel de creșterile bruște ale prețului petrolului. Alt exemplu ar fi contractele futures pe aur. Investitorii pot cumpăra contracte futures pe aur pentru a specula pe creșterea prețului aurului în viitor. Mai există și contracte futures pe indici bursieri. Traderii pot folosi contractele futures pe indicii bursieri, cum ar fi S&P 500, pentru a specula pe mișcările pieței bursiere în ansamblu. Haideți să vedem care sunt principalele diferențe. În primul rând, livrarea. La piața spot avem o livrare imediată a activului. Pe piața futures, livrarea este făcută la o dată viitoare specificată în contract. Din punct de vedere al scopului, piața spot este pentru tranzacții pentru nevoi imediate, pe când piața futures are ca scop protecția împotriva fluctuațiilor de preț sau speculații. Dacă ne uităm la standardizare, pe piața spot tranzacțiile sunt imediate și la prețul pieței, iar la piața futures contractele sunt standardizate în privința cantității și datei de livrare. Să vorbim acum puțin despre contractele de opțiuni. Ele sunt considerate a fi instrumente derivate și, prin urmare, sunt strâns legate de piața futures. Atât opțiunile cât și contractele futures sunt instrumente financiare derivate. Aceasta înseamnă că valoarea lor derivă dintr-un activ suport, cum ar fi acțiuni, mărfuri, valute sau indici bursieri. De multe ori, opțiunile au ca activ suport chiar contracte futures. De exemplu, există opțiuni pe contracte futures pe petrol, aur sau indici bursieri. Atât opțiunile cât și contractele futures sunt contracte standardizate, tranzacționate pe burse organizate. Ambele tipuri de contracte specifică condiții precise, cum ar fi cantitatea activului suport, data de expirare și prețul de exercitare în cazul opțiunilor, sau prețul futures în cazul contractelor futures.
Atât opțiunile cât și contractele futures sunt utilizate pentru speculație, pentru a profita de mișcările de preț și pentru hedging, adică pentru a proteja împotriva riscului de preț. Diferența cheie între contractele de opțiuni și contractele futures este că un contract futures obligă cumpărătorul să cumpere și vânzătorul să vândă activul suport la data de expirare. O opțiune oferă deținătorului dreptul, dar nu și obligația de a cumpăra activul suport, ceea ce se cheamă opțiune call, sau de a vinde activul suport, lucru care se cheamă opțiune put. Activul suport se tranzacționează la un preț specificat numit prețul de exercitare, lucru care se întâmplă până la data de expirare. În concluzie, deși opțiunile și contractele futures sunt instrumente derivate distincte, ele sunt strâns legate și adesea tranzacționate împreună pe piețele financiare. Iau acum un caz specific despre cum putem cumpăra un contract futures pe aur. Pașii pe care trebuie să-i urmăm ar fi: în primul rând, trebuie să avem un broker specializat. Se caută un broker online care oferă acces la piețele futures, în special la contractele futures pe aur. Asigură-te că brokerul este reglementat și are o platformă de tranzacționare fiabilă. Este important să comparăm comisioanele, marjele necesare și platformele de tranzacționare ale diferiților brokeri. Pasul numărul 2 este să deschidem un cont de tranzacționare. Va trebui să furnizezi documente de identificare și să completezi formulare pentru a deschide un cont. Pentru a tranzacționa futures vei avea nevoie de un depozit inițial, numit marjă, care reprezintă o garanție pentru tranzacțiile tale. Contractele futures pe aur sunt standardizate, ceea ce înseamnă că au specificații precise privind cantitatea de aur, calitatea și data de livrare. Contractele futures pe aur sunt tranzacționate pe burse specializate cum ar fi COMEX, Commodity Exchange din New York. Fiecare contract futures are un simbol specific. De exemplu, un contract futures pe aur tranzacționat pe COMEX poate avea simbolul GC. Este necesar să înțelegi cerințele de marjă pentru contractele futures pe aur, deoarece acestea pot varia în funcție de broker și de volatilitatea pieței. Folosește platforma de tranzacționare a brokerului pentru a plasa un ordin de cumpărare. Poți plasa diferite tipuri de ordine, cum ar fi ordine la piață pentru a cumpăra la prețul curent sau ordine limită pentru a cumpăra la un preț specificat. Specifică numărul de contracte futures pe aur pe care dorești să le cumperi. Acum să presupunem că vrem să cumpărăm un contract futures pe aur tranzacționat pe COMEX cu simbolul GC. Deschizi un cont la un broker online care oferă acces la această piață. Depui marja necesară, să zicem $10.000. În continuare, analizezi piața și decizi să cumperi un contract futures GC la prețul de $2.000 pe uncie. Plasezi un ordin de cumpărare prin platforma brokerului. Dacă prețul aurului crește, vei obține profit. Dacă prețul scade, vei suferi pierderi. Este important să ținem cont de risc. Tranzacționarea futures este riscantă și poate duce la pierderi semnificative. Contractele futures oferă efect de levier, ceea ce înseamnă că poți controla o cantitate mai mare de aur cu o investiție relativ mică, dar efectul de levier amplifică atât profiturile cât și pierderile. Fiecare contract futures are o dată de expirare. Trebuie să închizi poziția înainte de expirare sau să iei livrarea aurului fizic dacă este posibil. Se recomandă să ne informăm bine despre piața futures și despre contractele futures pe aur. Începe cu un cont demo pentru a te familiariza cu platforma de tranzacționare a brokerului și cu mecanismele pieței. Gestionează-ți riscul cu atenție și nu investi mai mult decât îți poți permite să pierzi. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja.
Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multă lume. Activați vă rog clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod unde puteți descoperi cum să interpretați formațiunile de lumânări japoneze pentru a înțelege mai bine graficul activului pe care îți dorești să îl tranzacționezi. Linkul atașat vă trimite să vedeți episodul complet pe YouTube.